Echipa rachetă ia pe Duluman, pe Salma și pe Alp. Linia 22, stai să nu greșim. Aici, 22. Acolo la Paul Ferries. Că vrea să te bage pe la camioane, dar tu trebuie să intri pe la mașină mică și așa mai departe. Iubițule, ai mai făcut ferry. Te-au mai dus proprietarii anterior cu ferry. Și uite cum arată locația înăuntru. Aici pare să se deschide restaurantul la un moment dat. Am plecat. Bate vântul destul de tare. Au trecut 5 ore jumate. Și mai avem încă o oră. Și admirăm soarele. Ce fain. Da. Hop. Cred că asta ar căuta și ei, să stea acolo. Hai să vedem. Uitați cât e de fain. Gravel road. Așa, un drum cu pietriș. Bună dimineața! Salutare, dragilor! Un pic răgușiți. Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer, videographer Robert Și Yasmina și vă salutăm din ziua 8/30 iulie 2025. Exact! Bine v-am regăsit într-un nou episod de aici din tura noastră spre Scandinavia 2025 cu Dubița. Suntem în Zvinoviece, sau cum se pronunță, în port, aproape de port, la vreo 500 de metri. Aici am dormit azi noapte, într-o parcare. Uitați, să dau repede un tur. Parcare gratuită, unde au mai venit și alții. E ora 8:30 dimineața. Și mergem aici la un supermarket să mai luăm una alta și să ne facem niște sandwich-uri pentru drum, o cafea și mergem la ferry, la un port. La 10:30 trebuie să fim acolo, la 12:30 pleacă. Hai! Haideți cu noi! La drum! Aici ne-am făcut cumpărăturile și ieri și acum ne facem niște sandwich-uri și ne pornim. Robert deja muncește acolo, pregătește. Plecăm din parcarea supermarketului de la Beadronca, 1 km 200 până în port. E de-abia ora 10, noi am vrut pe 10:30 să ajungem acolo, dar mai bine mergem și stăm în linie. Ne-am făcut tot ce am avut de făcut, cu cumpărături, mâncat, toate cele. Mașini mici și pietoni înainte. Hai că până la urmă am găsit, e un pic încurcat că vrea să te bage pe la camioane, dar tu trebuie să intri pe la mașină mică și așa mai departe. Și noi trebuie să ajungem la poartă acolo la Paul Ferries, că văd că sunt 3 firme. Nu suntem foarte mulți. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11 mașini. Stăm deocamdată la rând, dar suntem cam devreme aici. Mai avem 6 mașini. S-a pornit rândul, e 10:33. Au fost oamenii punctuali. De 3 minute ne-am pus în mișcare. Și din vreo 12-13 mașini a mai rămas vreo 6. La alții durează mai mult pentru că au bilet, nu? Da, sau poate plătesc astăzi. Și pe mine m-a întrebat ieri gagica de la casierie dacă plătesc atunci pe loc sau plătesc mâine aici la îmbarcare. Și am zis că plătesc atunci, dacă tot am cumpărat biletele. Mai avem o singură mașină și 4 bicicliști în față, dar am stat pentru mașina anterioară, care a fost în fața acesteia, cam 20 de minute. Nu a avut bilet, nu știu exact ce s-a întâmplat, deja venea lumea din rând să întrebe, să vadă dacă a murit casierul, dacă s-a întâmplat ceva cu sistemul, cu ceva. Și am intrat 10 mașini în jumătate de oră. În ritmul ăsta, dacă mai prindem vreo 3-4 din ăștia fără bilet, echipa rachetă ia pe Duluman, pe Salma și pe Alp. Linia 22, stai să nu greșim. Aici, 22. Uite ce fain scrie acum, văd, pe biletul lui Alp. Uite că îmi scrie 4,70 m, înălțime 2 metri. Uite-l, mă, în față. Hello. Hai! Acum ne scanează biletele. Thank you. Thank you! Da, să vedem. Mergem după ăștia noștri, cum ar veni, după linia noastră, așa. Stai, că ăsta ce?
Mă bag și eu în rând cu toți ăia, că... Păi noi ne bag aici în stânga, la mașinile mici. La mașinițile. Urcare. Iubițule, ai mai făcut ferry? Te-au mai dus proprietarii anterior cu ferry? Aha, vezi cum? Vii înapoi, te întorci. Da, da. Că tot pe acolo. Ca să ai după aia ieșirea. Ce fain. M-am gândit la o variantă din asta ca să nu te mai întoarcă la final. Da, Mi-am mai prins pe Corsica, mă. Te lăsau cu fața încolo și la final, spre ieșire, absolut fiecare trebuia să întoarcă. Faină ideea. Pare ceva ferry nou. Din câte am citit online. Uite când ne lipesc unul de altul cu bara. Bun. În viteză, frâna de mână trasă, geamul sus. Atât. Și good luck. Exact. Ne vedem sus. Și să vedem unde suntem. Ceva repere. Dubița. La 108 ceva. Oare pe unde se urcă? Nu știu. Ne scrie acolo Deck 4 și scrie cu negru, să vedem dacă contează și culoarea. 4. Hai. Nu? Da, dă-i înăuntru cu tupeu. Dă-i pe jos, că vreau să văd. Deci noi la Deck 4 trebuie. Aia trebuie să ține minte. Da. Pare destul de nou, au zis că e ferry mai nou. Chiar pare fain. Aici ce e? Nu știu. Am urcat până la Deck 5. Hai mai în față să mai vedem ce mai este. Și uite cum arată locația înăuntru. Aici pare să se deschide restaurantul la un moment dat. Și trebuie să ne luăm un loc din ăsta undeva, pe un colț sau undeva să stăm și noi. Și cred că ne parcăm aici într-un colț așa. Am fost până în capăt, am venit înapoi. Aici avem și un gemuleț. Și o să putem ieși mai încolo și afară. Am uitat să ne luăm o bluză la noi sau o geacă. Nu să stăm prea mult pe afară la vânt. Am plecat. Bate vântul destul de tare. E cam frig. Și partea proastă e că ne-am uitat gecile în mașină. Asta este. 6 ore jumate pe vapor ne descurcăm. Uitați aici câți pescăruși vin. Unde bolborosește ăsta apa. Eu cred că ia de pe fund chestii, mortăciuni și le aruncă sus, la suprafață. Și pescărușii culeg tot ce iasă de pe fund. Trecem pe lângă vapoarele armatei. Sunt câteva parcate aici. Iar aici este un camping fain. Plin de vanuri și de autorulote, dubițe. Ce fain trebuie să fii să te campezi acolo și să ai peisajul ăsta tot timpul. Aici vin și pirați în vizită. Pare vas mare, dar în comparație cu ferry ăsta, cred că e 3% din el. Au trecut 5 ore jumate
mai avem încă o oră. Am ieșit de vreo 30 de minute afară aici pe... Ce e asta? Pe ponton am vrut să zic. Pe faleza asta aici, uite, toată lumea stă frumos în cur. Nu bate vântul dacă stai jos. Și admirăm soarele. Ce faine. Și în ultima parte aici, așa niște valuri îs. E superb afară. Cât vezi cu ochii, numai apă. Tot traseul e 300 de km pe apă, 6 ore jumate. Aia înseamnă că mergem cu aproximativ o viteză medie de 50 de km pe oră. Da, fraților, am ajuns și în Suedia. Vedem portul, acum dă cu spatele imediat, încearcă să întoarcă. Uite-te ce faine valuri face pe cum vrea să întoarcă. Am străbătut Bialatul, Marea Baltică. Faină experiență. Hai să coborăm la mașină. Hai da. No, e plină treaba pe aici. Ce fain e mijlocul liber. Și acolo e dubița. Stai să și deschid la Iasmina. Gata. Gata. Înapoi la dubiță. Uite cine e acolo. Ce fain e cățelul. Chiar e fain. Hai să punem traseu. Avem vreo 18 km până la locul unde vrem să campăm astăzi. Uitați-vă cât e de fain și de fericit. E călător. Și ieșim de pe feribot. Ce-a avut ăla? Au avut un con pus și n-au văzut. I-au făcut semn că trece peste el. Imediat inspirăm aer de Suedia. Uite, tirurile au fost în altă parte. Noi numai înainte. Noi mergem după mașini, că e exit din port. Da, gata, mi-a apărut și mie, cred că drumul pe Maps. Peste 600 de metri. Să mergem încolo. Bine că e vreme bună și că o decurs totul cum trebuie. A fost greu. Acum când am ajuns, mi se pare ce m-am stat aproape 7 ore pe ferry. Dar nu a fost ușor. A fost cea mai lungă călătorie cu ferrybotul până acum. Am mai stat 4 ore jumate, dar 6 jumate nu. Chiar că. Bine că am fost primii la urcare, automat am fost primii la coborâre. Cred că am fost a 5-a sau 6-a mașină. Uite, deja cineva cu camperul s-a pus aici în dreapta. Nu, de ce nu? Peste 300 de metri, asens Ne mai dă 23 de minute, 21 de kilometri până la un punct găsit pe Park4Night. Da, am găsit așa o parcare cu foișor acum. Sperăm să fie ok acum pentru o noapte. Am ieșit din oraș, din Ystad. Faină senzația. Nu știu, e ciudat. Parcă retrăiesc momentul atunci când am ajuns pe Norvegia, pe Kristiansand, acolo. A fost fain. Temperatura e bună, 19 grade. Da, păi v-am zis, 19 grade de când am intrat, cred că vreo 200 de kilometri în Polonia, tot 19 grade am avut în fiecare zi. Ne-am obișnuit. Și n-am murit nici pe ferry, așa în tricou, fără care și băgau climă înăuntru, nu știu, a fost foarte frig înăuntru. Tot căutam spoturi din astea, măsuțe unde mai bătea soarele înăuntru.
Ce îmi place aici în Suedia, se pare că e ca și în Norvegia, viteza maximă 80 la oră. Superb! Și mai înainte era un radar acolo, ca să știi. Foarte bine să fie. Nouă chiar ne place 80 la oră, viteza maximă. Mergi frumos cu a 5-a. Uite, încă unul, uite-l. Da, uite, vezi, pentru 80 la oră, uite aici, pe stânga. Ai cel mai bun consum, ești safe cumva în trafic, ai o siguranță în plus cumva. La ei clar e viteza asta pentru animale, pentru reni și tot felul de vietăți care pot alerga în fața mașinii. Și pentru siguranță. Ce fain e căsuța aia. În sfârșit, țară civilizată. Am făcut stânga de pe drumul principal și ne-a băgat pe ce fel de drum? Haideți să vă arăt. Uitați cât e de fain. Gravel road. Așa, un drum cu pietriș. Apune soarele în dreapta noastră. Și ne mai dă 2,5 km până la locație. Am ieșit și de pe acel gravel road și acum urmează să facem dreapta, chiar aici. Chiar aici, a dreapta. Da. Hop. Cred că asta ar căuta și ei, să stea acolo. Hai să vedem. A ieșit o caravană, un camper van din asta mare și ne-a spus omul că e full tot, da? Noi mai avem 300 de metri până acolo, ne încercăm norocul, poate într-un colț, cumva, nu știu. Da, într-adevăr era van din ăla mare. El era cam dublu decât noi, da? Sperăm să vedem, dacă nu este, nu este. Ne-am pus și problema asta când am coborât de pe ferry. Am zis, băi, dacă e plin. Asta este drumul care duce acolo. Ce fain e. Trebuie să luăm în calcul că trebuie să ne găsim alt loc. Dar hai să fim optimiști că poate găsim un colțișor cumva să ne punem până mâine, numai cât să dormim acum. Da, e destul de full. Dacă aici îi. Mamă, și cu corturi, nu cred. Hai că e tare asta. Bă, chiar niciun loc să nu fie. Păi probabil sunt numerotate, vezi, sau sunt semnate. Băi, hai mă, chiar un loc. Bă, deci e full tot, mă. Și aici după? Nicio șansă. Bun, și dacă mă pun acolo la barieră, ce are? Bă, deci e absolut full, mă. Incredibil, nici măcar un loc nu este. Chiar nu avem ce face, deci e full. Asta înseamnă să fii permisiv cu chestia asta cu camparea și atunci îți dai seama că peste tot e full, nu? Mă simt ca în ziua când am coborât de pe ferry, când am plecat din Bodo spre Lofoten și nu am avut unde să campăm cu motocicleta, cu cortul și am stat pe marginea drumului. Parcă se repete istoria, acum iar o să ne țipăm undeva. Nu-i chiar așa că nu poți parca chiar oriunde. Hai că ieșim aici pe drumul principal și între timp Iasmina mai caută prin zonă. Da. Asta este drumul principal. De aici am venit noi și am intrat. Unde ne-am întâlnit cu celălalt campervan. Uite că mai este drum asfaltat încolo și ne-am oprit să căutăm pe internet dacă găsim unde să campăm. Și ce să vezi, chiar la ieșirea din pădure, uite ce loc este aici. Chiar nu cred că deranjăm pe cineva, nu este niciun semn de campare interzisă, pare loc special făcut, îngrădit cu pietre, cu pământ, cu pietriș pe jos. Eu zic că e super. Oricum dimineața plecăm. Asta zic, e ok. Pentru o noapte imediat se întunecă, nu deranjăm pe nimeni. Uite ce locație superbă. Chiar e frumos. Bă, și acolo era fain, dar full. Din ce văd acum la primele minute afară nu sunt țânțari. Asta e perfect. Sperăm să nu fie țânțari. Vreau să-mi pun să fac ceva de mâncare. Bine, hai că ne auzim imediat. Ne-am hotărât să facem iar așa un fel de ciorbică, tăcăniță, ceva.
tot așa cu cartofi, un pic de sos de roșii, ceva afumătură, morcov, ceapă și vedem ce iasă. Iasmina deja s-a apucat aici de curățat vreo 2-3 cartofi. Eu am pus apa la fiert ca să se încălzească și imediat mă apuc de răntălit un pic de Kaiser din asta. Ce fain arată. Imediat e gata ciorbica. Mă duc să o verific. Ai, ce fain fierbe. Ne punem doar o linguriță de bulion. Mai lăsăm un minut la fiert și gata. Am terminat tocana. Și încheiem ziua cu ea. Ziua 8. 30 iulie. Prima noapte de campare în Suedia. Zi care a fost destul de lungă și obositoare. Păi e greu să nu faci nimic. Deci să stai 6 ore jumate acolo. Nebunie curată. Mamă, ce bun e. Perfect. Cred că o să fie mâncarea noastră de bază. Cartofi cu morcov, cu un pic de afumătură, Da, ceapă, bulion, măcar e lichid, nu mâncăm tot uscăciuni. vegeta și sare. Și gata, și foarte consistent, e foarte bun. Se face repede, în jumătate de oră. Lux. Dragilor, mulțumim frumos dacă v-a plăcut acest episod. Bineînțeles să ne dați un like, un comment, subscribe. Să deveniți membru la canalul nostru cu 10 lei pe lună, începând de la 10 lei pe lună. Buy her a coffee. Cumpărați-mă o cafea. Cafea, de fapt, e mâncare și toate cele. Noi vă mulțumim. Noi sperăm să reușim să stăm cât de mult pe drum. Exact, și le mulțumim tuturor care au donat. Pe Revolut, pe... Da, mulțumim. Am văzut că în Buy Me ultimele 3 Coffee. zile s-au mobilizat câteva persoane. Mulțumim, ne ajută fiecare mică Da. atenție. Apreciem. Noi chiar azi discutam că noi avem vreo 2 luni jumate pe drum, atâta ne-am făcut asigurare medicală și așa mai departe, dar noi banii fizici nu avem. Noi sperăm să mai facem din online, ne mai intră ceva din YouTube, poate ne intră la final de lună din Facebook, chestii din astea, 100, 200, 300 de euro. Ne ajută, bineînțeles, 300 de euro înseamnă 2 plinuri la mașină sau un plin și uite, un ferry. Cam atât o să ne coste ferry-ul, 300 de euro dus întors. 143 am plătit acum și cam atât o fi și la întoarcere. A plecat o mașină de acolo de unde am zis că e full. Bine, nu mai lungim, ne vedem mâine când nu știm exact ce facem, dar o luăm spre nord. Pentru noi, aventura adevărată abia acum începe.